Gama Divine continuă să ne uimească cu arome divine, cu un design atractiv începând de la ambalaj, culoare, forma fină a sticlei și aromei seducătoare. Divine Exclusive mereu îți va capta atenția. Chiar din primele note, apa de parfum Divine Exclusive se deschide ca un magnet ce te îmbrățișează cu note citrice din mandarină siciliană, bergamotă și căpșună sălbatică, trecând pasional spre inima parfumului, precum pietrele Swarovski sclipesc și te captează cu frumusețea sa, la fel și acordul Shining Star se deschide uimitor de intens în vreme rece, răspândind aroma unui buchet floral de bujor, iasomie și heliotrop. Notele de bază emană eleganță datorită smirnei de siam, vaniliei și paciuli, iar tehnologia Long Silage lasă o urmă captivantă și memorabilă de peste 5 metri lungime. Divine Exclusive este perfect pentru garderoba ta de toamnă, iar la sărbările de seară te va scoate în evidență, emanându-ți strălucire, încredere și eleganță divină. E timpul să strălucești, e timpul pentru Divine Exclusive.